Bună seara, doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a Gorj Obiectiv. Vorbim în această seară despre ce s-a întâmplat astăzi, pentru că am văzut un nou caz revoltător, mai exact rudele unei paciente decedate în urma infecției cu SARS-CoV-2. Acuză că femeia a fost bătută, legată de pată și umilită în spitalul suport COVID, pe atunci spitalul din Dobrița. Vom discuta în această seară pe marginea acestui caz și vedem, iată, ce s-a întâmplat, pentru că este și o anchetă deschisă în acest caz. Procurorii fac cercetări. Este un dosar penal pentru ucidere din culpă și pentru purtare abuzivă. Evident, cercetările se fac in rem momentan, aflăm de la parchet, însă dacă se va dovedi că cele spuse de rudele pacientei sunt adevărate, atunci cercetările s-ar putea îndrepta și către personalul medical de acolo, care este, iată, indicat ca fiind agresorul pacientei, respectiv o asistentă, pentru că asta spune tatăl unei femei de 52 de ani, că o asistentă, deranjată că femeia avea dureri și urla practic de durere, a intrat în izolatorul în care se afla femeia la spitalul din Dobrița și i-a aplicat o corecție. Asta spune tatăl, vedem imediat mărturii și totodată vedem ce spun și autoritățile, ce spune managerul spitalului de acolo și ce spun și procurorii. Discutăm despre acest caz, dar totodată vom discuta în această seară și despre alte subiecte extrem de importante, despre investiții care sunt în derulare în județul Gorj, despre proiecte pentru județul Gorj și despre ce fac parlamentarii acolo la București, pentru că au trecut câteva luni de când parlamentarii gorjeni și-au început activitatea și vedem așadar ce se întâmplă. Discutăm despre toate aceste lucruri, dar și despre multe altele cu invitatul meu din această seară. Este vorba despre domnul Radu Miruță, deputat de Gorj, deputat USR. Bună seara! Bună seara, vă mulțumesc pentru invitație, bine v-am găsit! Vă mulțumesc și eu, domnule Miruță, că ați acceptat invitația noastră și v-aș propune să urmărim exact mărturiile acelui bărbat care acuză, iată, că fica s-a fost bătută la spitalul din Dobrița. Vedem ce spune managerul, vedem ce spun și procurorii și revenim și discutăm imediat pe marginea acestui caz. De ani, era bolnavă de cancer și s-a făcut rău acasă. A fost chemată ambulanța, iar pacienta a fost dusă la spitalul din Dobrița fiind suspectă de COVID-19. Acolo, spune tatăl său, ar fi îndurat un adevărat calvar. Și fata mea, fiind bolnavă de alte comorbidități, avea dureri mari și i-a rugat, i-a insistat. La un moment dat, tot bătea la ușă, dați-mi că mor, dați-mi că mor, dați-mi că mor. Au intrat peste ea în salon, au legat-o de pat și i-a dat bătaie ca la hoții de căi. Nu pot să-mi imaginez cum poate să spună mulți care spun că doctorii sunt pe linia întâi. Nu fac nimic, doamnă, de aia mor oamenii. De aia mor, pentru că ce se întâmplă? Închid în saloane și își vede de treabă fiecare. Managerul spitalului din Dobrița susține că a făcut o anchetă internă, însă s-a dovedit că acuzațiile au fost nefondate, asta deși imaginile arată clar că pacienta avea multiple leziuni pe corp. Nu s-a confirmat, a fost o plângere făcută de respectivul domn. Chiar a fost o discuție în Consiliul Etic, au fost audiați medici, colegii, nu s-a confirmat. E numai o simplă reclamație făcută de acea persoană. Domnul manager, și cum vă explicați leziunile pe care doamna le avea pe corp? Că înțelegem că, adică nu că înțelegem, avem filmări în care doamna are lovituri, negrituri, pe practic mai multe leziuni și a ajuns și la spitalul din Târgu Jiu cu multiple leziuni pe care înțelegem că nu le avea când a plecat de acasă. Nu le avea nici când a plecat din spital. Să înțeleg, nu știu. După moartea fiicei sale, bărbatul a depus o plângere penală, fiind deschis și un dosar penal de către procurori. La data de 7.12.2020, parchetul de pe lângă judecătoria Târgu Jiu a fost sesizat cu privire la săvârșirea infracțiunilor de ucidere din culpă și purtare abuzivă. S-a reținut că o pacientă cu afecțiuni preexistente, internată în perioada 2 august-5 august 2020,
în spitalul de pneumoftiziologie din localitatea Dobrița, județul Gorj, urmarea infectării cu virusul SARS-CoV-2, a fost lovită de personalul care îi acorda asistență medicală în noaptea de 13-4 august 2020. Pacienta a fost ulterior transferată la Spitalul Județean de Urgență Târgu Jiu, secția medicală, unde a decedat. Dosarul penal este unul in rem, iar ancheta procurorilor este în desfășurare, urmând a se stabili cu exactitate ce s-a întâmplat și dacă femeia a fost bătută cu bestialitate de cadrele medicale de la Dobrița. Domnul deputat, sunt acuzații extrem de grave, iată un nou caz care creează, eu știu, revoltă și scade încrederea pacienților în sistemul medical, mai ales în această perioadă în care este extrem de important. Nu este singurul caz în care aflăm că pacienții sunt legați, sedați, împotriva voinței lor, înțelegem că este o procedură, însă cum vedeți acest caz? Imaginile, evident, precizăm că nu putem să le dăm neblurate pentru că Nu ne permite CNA să le difuzăm și evident sunt imagini cu un puternic impact emoțional. Însă cert este că doamna avea extrem de multe leziuni pe corp. Da, sigur că cele declarate pe care și eu le-am văzut acum la dumneavoastră în studio sunt chestiuni extrem de grave, însă ele ar trebui confirmate de o anchetă a autorităților care să stabilească validitatea lor, să stabilească contextul în care aceste lucruri s-au întâmplat, dacă s-au întâmplat. La ce am auzit, pare imposibil de acceptat, dar n-am auzit și o confirmare din partea unor autorități cum că lucrurile au stat așa. Nu pot să mă pronunț doar pe ce am văzut până acum, decât ipotetică dacă s-a întâmplat, e ceva strigător la cer. Sigur că în mintea mea apar niște întrebări de ce din septembrie sau din finalul anului trecut, de când zice s-ar că s-ar fi întâmplat aceste lucruri, ce implicații au decis să vorbească tocmai acum după pentru jumătate că, de an aproape. Tatăl femeii a spus că a avut încredere, asta l-am întrebat și noi, a spus că a avut încredere că justiția din România își va face treaba. Domnul spune că abia acum 2 săptămâni a fost chemat la audieri. Domnul, deci practic acum 2 săptămâni din luna septembrie a fost chemat să dea explicații în acest dosar. Nu pot să știu ce s-a întâmplat acolo. Așa, în general vorbind, când o anumită persoană pățește cele declarate acolo și, mă rog, se consideră pe bună dreptate extrem de nedreptățită, senzația este să mergi să-ți cauți dreptatea cu un avânt fantastic de mare și probabil cu un număr mare de oameni asta face. Asta nu scuză motivele pentru care s-ar fi întâmplat așa ceva. Adică nu trebuie neapărat tu să mergi să cauți dreptatea, ci trebuie ca în instituțiile respective să nu se întâmple astfel de lucruri. Dar dacă totuși se întâmplă din niște abuzuri și din niște lucruri de natură penală chiar, există instituții ale statului care încearcă să facă lumină acolo și nu pot să mă pronunț decât că pe ce am auzit e absolut absurd, dar aș fi vrut să văd și o confirmare din partea părții celeilalte. Bun, o parte spune ceva, o parte spune altceva. În România există a treia entitate care confirmă ce domnul manager de la Dobrița spune că nici nu a văzut imaginile. Nu știu ce anchetă internă s-a făcut acolo în contextul în care domnul manager spunea că nu a vizualizat. Bun, evident că o parte interesată poate să spună lucrurile astea și atunci trebuie o a treia părere din partea unei a treia entități. Bag de seamă că speța e destul de complicat, având în vedere că situația s-a întâmplat acum 5-6 luni de zile, că între timp pacienta a decedat. De foarte multe luni și lucrurile evident nu vor mai putea fi stabilite acum. Bun, da, și ancheta aia, dacă spuneați că aparținătorul, respectiv tatăl, spune că a avut încredere în justiție, dacă s-a demarat o anchetă în sensul ăsta, ar fi trebuit stabilite niște contexte medicale. Adică s-a făcut o investigație medicală, s-a făcut o dosar al pacientului respectiv care ar putea fi verificat și acum. Nu știu dacă dosarul ăla există sau nu există. Adică atunci când suferă asemenea traume, se, mă rog, fac niște consultații și niște organele de cercetare stabilesc niște borne pe care le pun la dosar. Adică ar trebui văzut dosarul respectiv. Nu pot să fac justiția asta la, în platoul dumneavoastră.
Eu v-aș întreba, pentru că vorbim de anchete, anchete peste anchete. Avem o situație la Serviciul Județean de Ambulanță Gorj, pentru că tot vorbim de acest sistem medical. Dumneavoastră și partidul din care faceți parte aveți Ministrul Sănătății. După decesul unui pacient, pentru că la acel moment șeful din cadrul DSP Gorj era pacient, a decedat în timpul unui transfer. Știm foarte bine ce s-a întâmplat, știe toată lumea. S-a făcut o anchetă de către Corpul de Control al prefectului județului Gorj, s-a făcut o anchetă de către cei de la DSU și s-au stabilit că acolo sunt lucruri extrem de grave. S-a vorbit despre un management defectuos. Prefectul județului Gorj, și nu este singurul, i-a cerut demisia domnului manager al Serviciului Județean de Ambulanță, în special al domnului Mitroi. Vedem că lucrurile nu s-au schimbat. Deși aflăm că în ambulanța respectivă se fuma, în ambulanța respectivă erau deficiențe extrem de grave ale instalațiilor care ar fi putut pune viața în pericol oricărui pacient, și nimeni nu este tras la răspundere. Nu suntem chiar în situația asta. Suntem în situația unui raport de control, a două rapoarte de control care s-au făcut așa cum a spus dumneavoastră, rapoarte care au fost trimise la Ministerul Sănătății. Și ce s-a făcut până acum? Ministerul Sănătății nu a terminat ancheta în acest caz. Deci eu sunt ferm convins că acolo este o problemă și eu trăiesc în județul Gorj și mie mi-e imposibil de acceptat că astfel de lucruri evidențiate de rapoartele de control se întâmplă într-o instituție. Însă lucrurile astea ancheta trebuie să-și ducă cursul până la capăt și cineva din Ministerul Sănătății trebuie să fie cel care procesează raportul corpurilor de control al prefectului și respectiv al DSU. Nu s-a finalizat acest lucru. La Ministerul Sănătății sunt mii de cazuri din astea. E situație de pandemie și lucrurile se ia cumva prioritizat. În mod cert se va finaliza. Deci în momentul de față... Mirță, dar nu este o prioritate faptul că în tot acest timp în care ancheta se derulează, zilnic poate sute de pacienți sunt transportați cu ambulanțele în județul Gorj. Ceea da, ce poate este... fi pusă viața în pericol a zeci de pacienți care... Este 100% o prioritate. Nu știu să vă răspund care sunt lucrurile de la minister cu o prioritate mai mare decât aceasta. România e o țară cu foarte multe situații. Nu știu să vă spun unde se situează acest lucru, top 1, top 2, top 3. Și ce pot să vă spun este că cu privire la prelungirea mandatului, deci nu neapărat prelungirea, domnului director de la Serviciul Județean de Ambulanță Gorj a expirat mandatul. Conform legii, dumnealui avea posibilitatea să ceară până la organizarea concursului o prelungire de o perioadă de interimat. Sunt 25 de județe în asemenea situație și aveam varianta să spunem toți cei care ați fost, fiindcă majoritatea sunteți de pe vremea altor partide, plecați că va expira mandatul, Doamne ajută că ați eliberat un loc și să punem pe altcineva în loc. Acel altcineva era pus după ce criteriu? Că asta e întrebarea cumva care blochează lucrurile. Dacă nu se organizează concurs, azi, mâine, poi mâine, acel om era pus după un criteriu care bagă cineva degetul în cănuța cu apă, ridică și vede de unde bate vântul. Și începea să se spună că e prieten cu Miruță, că e prieten cu Răducan, că e prieten cu PNL, că e prieten cu Vâlceanu. Adică nu să tolerăm lucrurile astea. Miza este să se organizeze acest concurs cât mai repede posibil. Având în vedere că ancheta la minister nu s-a finalizat, și să vă spun o chestie, când ancheta se finalizează, se poate întrerupe această perioadă de interimat absolut oricând. Prelungirea este până la 3 luni. Nu înseamnă obligatoriu că 3 luni nu se poate întâmpla nimic. Ce s-a avut în vedere este că nu pot să schimb oameni pot să schimb, dar nu pot să pui pe altcineva interimat fără niciun criteriu, în baza a cel pui. Bun, da, domnul Mitroi, în baza ce rămâne? Până domnul Mitroi rămâne în baza legii care îi permite. Jurnaliștii de la Gorj Online au obținut raportul celor de la DSU, raportul final al anchetei care a fost făcută de Departamentul pentru Situații de Urgență. A fost devastator. Adică, raport se trimite și el la Ministerul Sănătății și Ministerul Sănătății este cel care poate întrerupe această perioadă în secunda 2, în secunda 3, în secunda 300. În momentul în care s-a prelungit pentru că așa cum s-a întâmplat în 25 de județe, conform legii, acei oameni au dreptul de a cere prelungire până la organizarea concursului.
De asemenea, există și posibilitatea să se pună o altă persoană, însă moral e în baza a ce? Cum pui mâna pe criteriile la pentru moral, care moral din spui... partea domnului Mitroi să rămână în această funcție, să se agațe cu dinții? Din punctul meu de vedere nu este moral. Da, dumnealui se prevalează de nefinalizarea anchetei, bănuiesc eu. Și de la a fi acuzat până la a se și concretiza, a se valida acuza da, respectivă. Sunt două rapoarte care au fost finalizate. Care da, așa este. Nu-l acuză, sunt, nu-l acuză nimeni, nu-l acuză domnul Miruță, nu-l, acuză, nu-l acuzăm deci, noi. Și pentru mine este o situație revoltătoare, cât timp cele scrise în acel raport sunt dincolo de a fi tolerate, eu nu aș mai avea curajul, dacă vreți public, de a spune că vreau să continui povestea asta. Se va termina acest raport și se vor lua măsurile corespunzătoare. Deocamdată, dumnealui se prevalează de bună credință, fiindcă nu a existat o entitate care să valideze raportul, pentru că raportul este făcut pe plan local. Serviciul Județean de Ambulanță este în subordinea directă a Ministerului Sănătății. Ministerul Sănătății este cel care coordonează acest Serviciul Județean de Ambulanță, a primit acest raport și el trebuie să fie cel care procesează raportul respectiv. Că ar fi trebuit să se întâmple această procesare mai repede, sunt de acord. Vedem ce se va întâmpla până la urmă și cu această situație, pentru că vedem din ce în ce mai multe astfel de situații și spuneați dumneavoastră că, eu știu, oamenii vorbesc prea târziu, dar sunt mulți cărora le este teamă, sunt mulți care vin și la noi și ne semnalează diferite cazuri, însă nu vor să vorbească. Este o situație destul de grea și în contextul acestei pandemii, însă, așa cum spuneam, așteptăm și noi să vedem raport, finalizarea acelor... Pentru că foarte multor oameni li s-a inoculat în mod corect ideea, percepția că vorbesc și vorbesc degeaba. Oamenii nu au curaj să vorbească pentru că știu că dacă vorbesc sunt șanse mici să se întâmple ceva și ei de fapt rămân cei expuși. Nu e o situație normală, dar e o situație reală. Și la mine la cabinet vin extrem de mulți oameni, aproape în continuu vin oameni și programați și neprogramați și observația mea este că aproximativ 70-80% dintre ei revendică niște lucruri imposibile. Spre exemplu, au venit astăzi două persoane pe care aproape să solicit cei de la pază să se luaseră la ceartă în birou efectiv, în cabinet și îmi cereau... Dumneavoastră? Nu, între ei. Și îmi cereau, cu toate că vinsele cu același scop, îmi cereau să mă duc eu la instanță și să modific o sentință dată de completul de 3 judecători. Pentru că sunt parlamentari și pentru că asta trebuie să fac eu ca să reprezint pe ei. Adică astfel de situații, oricât încerc cu toată răbdarea să le explic, însă sunt, oamenii de acolo pleacă nemulțumiți și spun, am fost la Miruță și el e la fel de corupt și la fel de dezinteresat ca nu știu care alt parlamentar. Pentru că nu mi-a rezolvat mie problema asta. Dar nu știu că dumneavoastră nu aveți nicio putere. Nu numai că nu am, nu are nimeni puterea asta în România să facă așa ceva din prismă politică și nici pe departe nu mi-ar trece prin gând nici măcar să încerc. Dar percepția oamenilor este și cumva neancorată în cele pe care statul român le organizează. Bun, aș vrea să vorbim puțin despre acel proiect cu care dumneavoastră ați ieșit public și recunosc că ați spus-o și aici la mine în emisiune. Înainte, vorbim despre heliport și înainte să vă apucați de această strângere de fonduri, nu se auzise despre acest proiect care înțelegem că este unul care va fi pus în aplicare în perioada următoare. Ce s-a întâmplat mai exact? Ați venit dumneavoastră, ați anunțat o strângere de fonduri cu ajutorul bisericii, ați făcut demersuri și după care am aflat că de fapt este un proiect care primește finanțare de la Consiliul Județean. Deci, povestea asta a început acum un an și jumătate, când noi am ridicat pentru prima oară în spațiu public ideea necesității unui heliport pe timp de noapte. Am început să vorbim cu firme care fac așa ceva. Ni s-a transmis concret etape de desfășurare, ce e necesar, cât costă, cine e responsabil. Am trimis toate aceste informații la primăria Târgu Jiu, anul trecut. Nu s-a întâmplat nimic cu ele. Am vorbit în spațiu public despre treaba asta. Nu s-a întâmplat nimic. A mai trecut un an. S-a schimbat majoritatea din Consiliul Local. S-a reales un primar. Cu toate astea, din nou, nu s-a întâmplat nimic. Și atunci am zis, dom'le, ok, se pare că e vorba de altceva acolo, dacă totuși nu înțelege și nu înțelege, o să strângem bani.
Când s-a anunțat decizia că se vor strânge bani și prin intermediul bisericii, probabil că lucrurile au devenit credibile, în sensul că se și finalizează povestea asta, se vor concretiza foarte repede, în momentul în care autoritățile locale, care din povestea asta oricum ar fi ieșit prost, pentru că el ar fi fost cel care ar fi trebuit să facă și n-au făcut, ca să demobilizeze lumea în a strânge bani, au spus noi vom aloca fonduri. Evident că în momentul acela nu poți să mergi să vorbești cu firme și cu oameni să dea bani când primăria și Consiliul Județean spun ce rost are că dați voi banii voștri, că alocăm noi banii statului, tot ai voștri de fapt. Și atunci ei ne-au blocat această inițiativă de a merge să discutăm cu oamenii dispuși să strângă banii respectivi. Nu mai are sens în mintea mea când primăria spune cu Consiliul Județean că dau bani să mergem și noi la dumneavoastră să vă rugăm să dați bani pentru acest proiect. Însă eu mă tem să nu fie acest lucru doar o schemă de teatru, un act de teatru prin care ei de fapt vor să dea presiunea la o parte de pe ei. Pentru că politic vorbind, ei puteau să facă treaba asta absolut oricând. Faptul că n-au făcut o chestiune gravă la adresa lor, o chestiune care îi acuză și în ultimă instanță decât să deconteze de tot, să vadă că de fapt oamenii, eu am și anunțat-o să punem acolo o plăcuță în care spunem gorjenii au făcut acest heliport pe care autoritățile n-au putut să-l facă. E, politic pentru ei era un decon foarte scump. Și au luat decizia, se sfătuiră, cum era în Miorița, că dau ei banii. Din punctul meu de vedere, ca să-și spele din păcatele de până acum, credibil ar fi fost să spună niște chestiuni concrete. Ăsta este proiectul, vom începe pe 1 iulie, va dura 180 de zile și se va termina, nu știu, pe 1 decembrie sau pe 1 ianuarie. Deci credeți că nu există un plan? Mie mi este foarte evident la modul cum au lucrat ei această poveste că au vrut doar să demobilizeze oamenii să strângă ca să nu fie ei puși într-o lumină mai proastă decât au ajuns să fie puși nefăcând acest lucru. Dacă vreau să pară chestiuni serioase, anunțau aceste detalii. Dom'le, atâta costă, asta e oferta pe care noi am primit-o, se ocupă direcția cu tare, cu tare, cu tare, s-a dat drumul la licitație, câștigă niște chestiuni palpabile pe care noi să le putem verifica. Vreau să verific. Va trece o lună de zile. Ce s-a întâmplat în luna asta? Unde suntem pe calendarul ăsta? Prima lună, ce-i de făcut? A doua, ce-i de făcut? A treia și așa mai departe. Dacă treaba asta nu există, îmi pare o chestiune mai degrabă ca un răspuns la ceea ce am început noi să facem și mă bucur că prin ce am început să facem am strânit discuții între ei și am pus cumva în șah să promită măcar ceva în spațiu public. Dar ați avut înainte, eu știu, o discuție cu reprezentanții primăriei Târgu Jiu? În ultima perioadă nu. Am avut o discuție înainte de alegerile locale când am trimis acest proiect. Și eu cred de fapt că acolo sunt niște interese. Și ei refuză să, sau vor să întârzie cât de mult. La ce vă referiți concret? Bun. Acolo s-au cheltuit 100.000 de euro pentru construcție heliport. Vă referiți la cel existent? La cel existent. Pentru că noi aveam de gând să-l facem pe cel existent, nu să facem unul în altă parte. Cheltuindu-se 100.000 de euro și acum apărând discuții că se mai cheltuiesc 186.000 de mii, ar fi putut apărea întrebarea ce s-a făcut cu prima 100.000 de euro. Că de fapt statul român a dat niște bani, guvernul României a dat niște bani. Pe ceva care, în forma pe care vedem acum și care, indiferent de evaluarea ochiometrică, așa nu poate să presupună 100.000 de euro. Ce s-a făcut cu ei, nu știu și probabil că nici nu vor să se descoase. Situația asemănătoare cu canalizarea de pe 14 octombrie și cu multe alte lucruri moștenite de la fosta conducere a primăriei Târgu Jiu, despre care actuala conducere pare că nu vrea să descoase lucrurile. Dar de ce nu ar face-o până la urmă? Nu știu să vă răspund această întrebare. Vorbim despre două partide care sunt total în opoziție. Nu știu să vă răspund. Domnul Marcel Romescu n-a fost niciodată într-o, eu știu, relație bună cu cei... Nu știu să vă răspund la povestea asta, dar văd că nu se face. O a doua chestie, acolo se blochează niște condiții de urbanism, cu niște direcții de zbor, cu niște jocuri de artificii, cu niște lasere care nu mai au voie să fie folosite, cu niște construcții care trebuie să fie la anumită distanță și nu mă refer la case, poate că și lucrurile astea supără. Nu știu, dar în mod cert nu vor mai putea să se întâmple.
Toate astea fac probabil să nu se prea discute despre heliport în județul Gorj. De fapt, ce acum acolo nu este un heliport. Răspunsul autorităților care se ocupă cu spațiul, mă rog, cu Autoritatea Aeronautică Civilă Română, spun că elicopterul aterizează acolo ca pe orice alt câmp din România unde are loc de copaci. Adică nu este cu nimic specific ceva acolo pentru aterizarea și decolarea heliportului, nici măcar pe timp de zi. Acolo este doar un loc fără obstacole, ca pe stadion sau ca pe câmpul mare sau ca în orice alt loc. Ok, nici n-ar trebui să începem să judecăm detalii, pentru că intrăm în niște lucruri care avantajează pe ei. Acel loc, pentru ca elicopterul să poată ateriza, respectiv decola pe timp de noapte, costă 186.000 de euro. O sumă nu foarte pentru mare. Primărie, pentru mine, pentru dumneavoastră și pentru oameni, o sumă mai mare. Pentru primăria municipiului Târgu Jiu și pentru Consiliul Județean, dacă vor să facă hora asta împreună, e o sumă nesemnificativă. Bugetul primăriei municipiului Târgu Jiu anual este de vreo 42 de milioane de euro. Al Consiliului Județean e de alte 10 de milioane de euro. 186.000 de euro, pe orice parte ar încerca să explice, doar se acuză. Nu este o chestie care blochează financiar. Dincolo de toate discuțiile astea, că se ocupă Miruță, că strânge biserica, că dau oamenii bani, întrebarea este cine i-a oprit pe ei să facă aceste lucruri până când a început Miruță să pună presiunea asta prin emisiunile dumneavoastră și prin alte metode publice. Cine i-a oprit să facă asta? Nu trebuie? Să spună că nu trebuie și și-a propriu public, de trebuie, trebuie sigur. Cine i-a oprit? Cine i-a oprit și în al 12 la ce să facă? Restul sunt doar croșetări din astea pe lângă ca să... mă rog, să mai diminueze din acuzele pe care probabil oamenii le-ar aduce lor. Spuneați cumva că nu vrea actuala administrație să descoase ce s-a întâmplat în fosta administrație. Pare, nu știu. Pare cumva, sau părerea dumneavoastră este, pentru că dumneavoastră și PNL formați o coaliție la guvernare implicit și cu cei de la UDMR. Și cumva ministrul sănătății, dacă ne reamintim, a încercat, nu doar a încercat, a spus public anumite lucruri pe care le-a descoperit și apoi a părut cumva că a fost cenzurat. Și ne referim aici la anumite date raportate care nu ar fi fost cele corecte. Cumva nu sunteți lăsați, considerați că nu sunteți lăsați cumva să scoateți aceste lucruri la iveală și se continuă această cenzură și până la urmă, așa cum spuneați, domnule, dacă s-a greșit, cineva trebuie să plătească. De ce să nu spunem? Eu vă spun că singura restricție pentru mine este propria conștiință. Nu am vreo altă restricție, că nu sunt dator absolut nimănui cu nimic, nu am niciun schelet prin dulap de care să-mi fie frică că începe să troncăne. De altfel, în bătăliile astea electorale, dacă ar fi fost ceva, ar fi fost maximizat cu ordine de mărime. Nu știu să vă răspund la motivele pentru care se întâmplă lucrurile astea. Eu pot în continuare să mă întreb de ce nu s-au făcut plângeri penale, de ce nu s-au executat garanții de bună execuție a anumitor lucrări. Sunt întrebări pe care, dacă vrem cumva să ne uităm corect la situație, ne le putem pune mulți dintre noi. Nu pot să dau răspunsul lor, pot doar să fac presupuneri pe margine. Poate că există și alte argumente în spate pe care eu nu le cunosc, însă banul public este cu mult mai atent urmărit decât propriul ban. Dacă unii oameni, fiindcă pierd niște sume de bani, sunt sau nu sunt interesați, atunci când administrezi banul public, trebuie să fie interesat de fiecare sumă și de după virgulă. Revin la povestea cu heliportul care costă 106.000 de euro în forma, și asta între paranteze vă spun că în forma cap-coadă, adică costă vreo 10.000 de euro un studiu ăsta geotehnic, un studiu meteorologic, deci pe care primăria Târgu Jiu poate că deja le are și atunci sumele astea s-ar scădea din valoarea totală și ar fi mult mai puțin. În condiții în care mi-amintesc că parcă sensul giratoriu de la sala sporturilor, acolo înainte de penitenciar care s-a făcut, era undeva la vreo 50.000 de euro pus în SICAP. Adică două sensuri, trei giratorii fac un heliport, primăria are acești care bani, Consiliul Județean are acești bani. Din punctul meu de vedere, și vă spun fără, cu toată asumarea, fără să am vreo problemă, sunt alte piedici pe care voi continua să le demasc și să lupt pentru ele. Acum ne-au înfundat povestea prin faptul că au anunțat că o să dea ei banii și sigur că să strângi banii. Am mai fost întrebat de ce n-am adus banii de la guvern, că sunt într-un partid care se află în coaliția de guvernare.
Răspunsul e unul foarte simplu. Eu nu pot să mă duc la guvern să aduc bani în contul lui Radu Miruță. La guvern poți să te duci să faci lobby pentru un proiect care există, ca el să fie finanțat mai devreme, poate înaintea altora, dacă vreți. Acel proiect nu există. Deci primăria Târgu Jiu și Consiliul Județean Gorj nu au făcut un astfel de proiect pentru care nu au primit bani. Nu l-au făcut, pur și simplu. Și eu ce puteam să mă duc la guvern? Să spun, ajutați-mă să mi se finanțeze și mie în Gorj un proiect. Ok, unde e proiectul? Hai să-l urmărim pe unde s-a blocat. El nu există. Deci n-am avut pentru ce să lupt acolo, pentru că ei nu au făcut nimic în acest sens. Vedem ce se va întâmpla și dacă acest proiect va fi... Vă spun că nu vom înceta să urmărim acest proiect până când el nu se va întâmpla. Am luat o pauză pentru că ne-au dat ei o pauză, au făcut niște mutări care ne-au pus într-o situație de a nu mai avea credibilitate cu șanse să strângi bani de la oameni când ei ies și spun că am alocat noi bani, ce rost mai are să mai dați dumneavoastră bani? Banii oricum trebuie dați de statul român, nu de oamenii care mai plătesc o dată taxări ca să obțină acei bani. Dar fiindcă au jucat în povestea asta, au jucat-o strict ca să-și dea la o parte situația în care scrie acolo că ei n-au fost în stare să facă un heliport și spun să mai avem răbdare că o să-l facă, răbdare avem. Nu știu de ce cer această răbdare, să mai moară oameni zi de zi până când. Hai să-l facem de mâine! Hai să pornim de mâine povestea asta. Am văzut că se duc autoritățile pe la București, pe la Constanța, se discute cu diverse firme pentru probleme din județul Gorj, ceea ce e foarte bine. Mă rog, nu știu cât de bine în sensul ăsta, poate ar trebui să fi venit cei de la Constanța la Târgu Jiu și nu invers. Vă referiți aici la problema gropii de gunoi? Da, am auzit că s-au dus pe la Constanța să discute cu cei de la groapa de gunoi. Târgu Jiu e client, adică mi s-ar fi părut cumva în sens invers povestea. Dar mă rog, cât timp se rezolvă, e bine că se rezolvă. De ce nu se demarează asta mâine? De ce nu s-a demarat ieri? Deci da, ați încercat să-i întrebați până la urmă ca parlamentar de Gorj, ca cetățean al acestui municipiu până la urmă? Cât timp evidența este că nu au făcut-o, cât timp mi s-a trimis acest proiect, nu făcut de către mine, făcut de o firmă care asta face, cap-coadă, cât timp văd cât costă, cât timp văd ce trebuie făcut și totul nu se face nimic, ce pot eu să mai întreb? De ce nu citiți e-mailul pe care l-ați primit la primărie sau la Consiliul Județean? Ei spun că o să-l facem. Ok, dar când? Că oamenii mor noaptea asta, poate. De ce să plătească o familie cu moartea unui om care o viață a plătit taxe la sistemul medical? Bun, vedem ce se va întâmpla, domnule Miruță, până la urmă cu acest proiect și dacă va fi dus la îndeplinire așa cum a fost anunțat. În această perioadă am avut în stradă foarte multe persoane, că vorbeam de revoltă și la începutul acestei emisiuni. Foarte multe persoane sunt nemulțumite, fie că de restricții, fie de faptul că, eu știu, poate ar vrea să se revină la acea viață normală care era înainte. Cert este că la nivel de țară au fost în 10 de localități, inclusiv aici la Târgu Jiu și în alte localități din județul Gorj, oameni care au ieșit și au protestat nemulțumiți fiind de măsurile care sunt luate de actualul guvern. Cum vi se pare acest val de proteste și acest val de nemulțumiri la nivel de țară? Eu am fost după cel care am susținut dreptul oamenilor de a spune nemulțumirile, fără să contest dacă nemulțumirile aia sunt valide sau nu. Însă și faptul că un om are dreptul să spună ce consideră el că e o nemulțumire e un câștig. Dar treaba asta este acceptabilă până când dreptul pe care îl clamează îmi produce mie probleme. Adică faptul că dumneavoastră nu purtați mască sau faptul că dumneavoastră propagați virusul este dreptul dumneavoastră atâta timp când nu-mi prejudiciază mie un drept. Pentru că așa cum dumneavoastră aveți dreptul să nu faceți asta, fiindcă așa spuneți dumneavoastră, și eu am dreptul să beneficiez de o protecție, că este din nou dreptul meu. Și acolo e o chestiune pe care nu pot să o accept. Adică să ajungi să strigi medicilor că sunt criminali, să ajungi să strigi să blochezi ambulanțele în curtea spitalului, sunt niște chestiuni care demască, de fapt, extremismul acestor entități și lipsa de... Da, au fost cazuri izolate, pentru că s-a spus că au fost oameni infiltrați în rândul protestatarilor care au făcut fix aceste lucruri pentru a denatura... Cei de la AUR au încercat să captureze organizarea acestui manifest într-un mod oficial. Adică ei și-au asumat, ei au făcut apeluri la oameni să participe... Ei s-au dus cu steagul în față spunând că ei sunt organizatori și au luat cumva oprobiu public pentru că au fost acolo oameni care protestau și fără afinitate politică.
Eu cred că dintre cei care au manifestat, există o categorie care a ajuns cuțitul la os și usturimea asta că a ajuns cuțitul la os este mai dureroasă uneori decât rațiunea că de fapt nu așa se rezolvă problema. Și, mă rog, nu sunt de înțeles, dar nu sunt chiar nici de foarte acuze, de foarte rău acuzați. Cei politici care încearcă să speculeze acest nemulțumit și să se urce pe valul ăsta pentru un avantaj politic, eu cred că e o chestiune de satisfacție de scurtă durată, pentru că, după cum vedeți, dacă protestele astea aveau ceva consistent ca substrat, ar fi continuat și ar fi căpătat amploare, s-au înfundat, n-au avut cine știe ce succes. Amintiți-vă de 2016-17 cu ordonanța 13, în care 600.000 de oameni au stat câteva luni de zile aproape în stradă, pentru că era o chestie consistentă în spate. Ce aș, mă rog, dacă vreți, și o mică acuză față de guvern, din care și partidul meu face parte, este că eu cred că ar fi trebuit să dea o perspectivă oamenilor. Și asta am spus-o din prima zi, văd că s-a întâmplat acum câteva zile, în sensul de a doza cumva efortul oamenilor de a mai sta responsabil cu privire la restricțiile epidemiologice. Adică, oameni buni, vom scăpa de aceste lucruri când vom ajunge să vaccinăm X% din populația României și acest lucru se va întâmpla pe data Y. Adică, acum suntem în situația asta, putem să facem orice, nu scăpăm de ea, trebuie în continuare să ținem aceste restricții. Dar, atenție, dar vom scăpa de ele atunci. Bun, da, nu vi s-ar treaba asta nu s-a spus și a fost o greșeală. Am văzut că domnul Câțu a început să spună acum 2-3 zile și a făcut o chestie extraordinar de bună. Pentru că tragem, ne chinuim, stăm cu minți, așteptăm ceva. Ce așteptăm? Când? Trebuie să se știe aceste lucruri, mai ales că vaccinul a apărut, mai ales că fabricile cam știu cât pot produce, România știe cât poate cumpăra, centrele sunt în România, se știe cam capacitatea de vaccinare, s-a văzut un istoric cam ce putem face, ce nu putem face, ar fi trebuit ca lucrul ăsta să fie anunțat oamenilor. Pentru că odată anunțat, cred că o parte dintre cei care n-au fost trimiși acolo într-un mod dedicat, s-ar fi temperat. Bun, asta aș fi vrut să, asta și voiam să vă întreb, de ce s-a făcut atât de tardiv acest anunț? Poate, eu știu, cumva la început s-a părut că în momentul în care acei oameni erau în stradă, parcă cei de la putere încercau cumva să instige, pentru că au fost doar reproșuri, doar jigniri la adresa protestatarilor care au fost numiți în toate felurile și jigniți într-un mod în care poate nu ar fi trebuit, pentru că, evident, dacă vorbim despre proteste și protestatari, vorbim despre toate categoriile care au fost acolo, pentru că, evident, au fost oameni din mai multe categorii, însă nu putem să îi numim pe toți într-un fel sau altul. Așa este, dar n-au fost numiți toți. Declarațiile au fost că anumite categorii de oameni au fost așa și așa și așa. Aceste informații sunt de la serviciile care se ocupă cu așa ceva. Nu este declarație că ni se pare nouă. Acei oameni, nu s-a pus jandarmeria cu tunurile de apă pe ei, nu au fost bruscați, cum a fost la 10 august, că puteau fi probabil destul de ușor în toată țara, se putea intra în forță peste ei, s-a luat decizia să nu se întâmple lucrurile astea, însă în mod evident nu a fost o nemulțumire din asta colectivă, plecată din propria conștiință, ci au fost cumva organizați lucrurile astea, au fost organizate lucrurile astea în țară de anumite entități interesate și modul în care ei s-au manifestat pare că a fost și prost organizat, pentru că eu cred că încercarea lor a luat sfârșit atunci când au început să revendice împotriva medicilor, care vă spun, eu am câteva cunoștințe care fac ATI și care în permanență au mâinile uscate și pielea descoamată, care nu s-au mai îmbrățișat cu membrii familiei decât de 2-3 ori din martie anul trecut și care, bun, sunt medici, asta trebuie să facă, dar și ei sunt tot oameni. Ce s-ar întâmpla să iasă medici în stradă și să spună nu mai putem, ne-am săturat să tratăm tot felul de oameni care chiar dacă plătesc contribuții de sănătate, pleacă pe proprie răspundere din spital, da, se întorc peste două zile și vine în situații mai grave și n-ascultă de noi și face ce vreți. Sunt foarte multe nemulțumiri și în rândul cadrelor medicale. Dacă ne reamintim, a fost și o scrisoare acum câteva zile semnată de 11 cadre medicale din România care aveau mai multe rugăminți, să le spunem așa, către guvernanți, între care să se oprească cu această stare de alertă,
cu aceste restricții, spuneau medicii respectivi. Deci, părerea uniformă a specialiștilor este că lucrurile astea, eu n-am auzit decât din partea lor indicații că trebuie să păstrăm aceste restricții pe care ei le stabilesc până când situația va fi sub control. Pare că o luminiță este la 1 iunie. 11 persoane din întreg sistemul medical din România nu cred că este ceva reprezentativ. De obicei, când eu vă spun, când eu cred o chestie în Parlament, nu știu, cu legile de justiție, cu copii, în două zile vin 1500-1700 de mail-uri doar pe mail-ul meu de parlamentar. Adică atunci când e ceva care oamenii cred fără să fie influențați, se manifestă cu un număr mult mai mare. Percepția mea e că medicii, n-am auzit vreun medic spunând că lucrurile astea nu există, că lucrurile astea sunt o cultă mondială și nu știu ce influențe americo-ruse, chinezești, nu știu ce. Medici ne vom reveni oare de la 1 iunie? Asta. Avem această luminiță de la capătul tunelului? Să avem această speranță că de la 1 iunie vom este un semn reveni? Bun faptul că multă lume dorește să se vaccineze. Dacă specialiștii spun că atunci când se va ajunge pe la 60% din populație vaccinată, lucrurile vor reveni la normal. Acum în România sunt vreo 18%, dacă nu mă înșel. Ritmul pare să crească în fiecare zi, adică se vaccinează undeva la 60.000 de oameni pe zi, ținta e undeva pe la 80-90.000, e în creștere. Înțeleg că au mai venit niște tranșe de vaccin într-un număr mult mai mare. Nu am vizibilitate asupra acestui proces, pentru că doar cei care se ocupă de el știu. Din informațiile mele, lucrurile sunt proiectate astfel încât numărul de vaccinuri să crească substanțial în fiecare zi. Probabil că ăsta este și argumentul pe baza căruia au stabilit data de 1 iunie. Probabil că atunci va ajunge ca jumătate probabil din populația României să fi fost vaccinată și lucrurile să fie deja de pe platou, să înceapă să coboare pe pantă descendent. Să sperăm că așa va fi. Suntem pe final de emisiune, însă aș vrea să vă întreb ce demersuri ați mai făcut, pentru că înțeleg, anunțați dumneavoastră că veți solicita mai multe anchete și corpuri de control aici să facă verificări la mai multe instituții în urma acestor probleme cu depozitul ecologic de la Bârsești. Da, asta am solicitat, asta am anunțat de vreo 3-4 săptămâni. Din punctul meu de vedere, nu este suficient să se închidă groapa de gunoi fără să apară întrebarea ce s-a desfășurat în județul Gorj până acum, astfel încât să nu se ajungă aici. Pentru că noi vedem doar unde s-a ajuns, dar nu mi-e responsabil să nu căutăm și care sunt vinovații pentru care s-a ajuns aici. Și ce trebuie făcut astfel încât să nu se repete? Că acum e cu groapa de gunoi și cu alte 3-4 lucruri, dar poate peste un an de zile, fiind aceeași indiferență, se va ajunge și la altceva ce se va mai întâmpla în perioada următoare. Sunt niște instituții ale statului care au cadrul legal și au obligație să acționeze în acest sens și dacă s-a ajuns aici, cu toate că aceste instituții există, înseamnă din punctul meu de vedere că aceste instituții nu au putut să-și facă treaba. Și mi se pare normal să fie un raport care să spună și-au făcut treaba foarte bine și cu toate astea sunt subdimensionați și nu reușesc să facă față la atâtea probleme, sau sunt și ei de fapt complici cu cei care încalcă legea și de fapt aici e o țară fără, e un sat fără câini, cei care trebuie să verifice sunt părtași cu cei care trebuie să fie verificați și toată lumea închide ochii și stăm liniștiți până când începe să explodeze ceva. Sunt vreo 4-5 care sunt în explozie acum, cum e situația grupii de gunoi de la Bârsești, cum este situația mirosului de la Dănești, cum este depozitul acela de sticlă și mase plastice de la Bârsești, cum sunt microcarierele... De la Bălești. De la Bălești. Cum sunt microcarierele din zona Motru, Rânca e un subiect separat care nu poate fi amestecat cu acestea. Eu aș fi vrut să văd aceste instituții care spun, dom'le, noi am făcut tot și cu toate astea am ajuns aici. Nu le-am văzut spunând asta.
Nu ne-am văzut mai degrabă demonstrând, că de spus pot să spun. Adică, vedem din rapoarte, pentru vedem că când cineva inclusiv începe... astăzi prefectul județului a prezentat raportul corpului de control de la depozitul de la Bălești și la fel s-a descoperit că acolo primăria cu DSP Gorj și cu cei de la APM au fost cumva complici în funcționarea acelui depozit. Un singur lucru. Când a fost o ședință la prefectură în care s-a solicitat din partea domnului prefect să se aplice legea, în câteva zile cei de la APM au ridicat avizul de mediu. Ei n-au ridicat avizul de mediu de când s-a solicitat aplicarea legii până când l-au ridicat în urma unui control suplimentar. L-au ridicat din birou pe baza unor informații pe care probabil că le-au avut de mult timp. Dacă l-au avut de mult situația timp, de ce nu l-au ridicat de atunci? Ați expus dumneavoastră prin presă și prin presa scrisă cu levigatul de versat neepurat. Dar fiecare dintre noi care vrem să autorizăm o construcție avem un aviz de la mediu. Acel aviz de la mediu are un proiect. Ce vrei face? Pentru ce primești tu aviz? Că nu primești aviz pe povești. Pentru asta, pentru asta, pentru asta. Oameni buni, hai să mergem la groapa aia de gunoi oricând. Nu numai când vedem levigatul de versat. Puteți face dovada că în momentul acesta respectați proiectul pentru care ați fost autorizați? Că asta se putea verifica rapid. La Motru sunt niște cariere care s-au văzut ei deștepți acolo și au luat autorizație de explorare. Vrem să explorăm un pic, să vedem cam ce se întâmplă, pentru că de exploatare n-au fost refuzați. Ei, de fapt, n-au făcut decât un paravan, au luat de explorare și fac exploatare. La Bârsești au trântit un astfel de depozit între niște case, unde fac niște pulbere de sticlă și de plastic care e inhalată de oamenii de acolo între case. La Dănești se văita primarul de mama focului că cezorul o să fie și o să rezolve problema și de fapt acum pare că tace complice cu cei de acolo. Nu discutăm. Vor fi luate și măsuri, domnule Miruță, suntem pe final de emisiune, pentru că vorbeam noi că prefectul județului Gorj, iată, trimite corpul de control, se depistează aceste nereguli, să vedem că situația rămâne aceeași. Deci, face parte dintr-o strategie a noastră ca partid politic să reintroducem respectarea legii pe cât de mult posibil și începem o chestiune, sigur sunt multe, că nu e numai ăsta domeniul în care nu se respectă. Da, ăsta e extrem de evident, adică pentru asta nu trebuie căutate dovezi. Faptul că miroase aerul înțepător, amoniac sau ascuns sau acel miroase, nu trebuie să fie un procuror și o expertiză tehnică să demonstreze asta. Îl vedem cu toții, vedem cu toți această situație. Ne întrebăm, pe mine ca cetățean nu mă interesează cine-i de vină. Eu vreau să nu mai miroase, asta e solicitarea mea ca cetățean responsabil. Plătesc taxe, sunt un cetățean cu minte, nu fac scandal. Vreau să-mi dai și mie, statul român, dreptul de a respira aer unde mi-am făcut casa, pe credit, pe cum am făcut-o eu. Nu-mi spune mie că e Garda de Mediu, că e APM, că e prefectură, că e parchet, pe cine e. Nu mă interesează. E parte dintr-un proiect de-al nostru, pe diverse domenii avem astfel de proiecte, sigur nu se pot face toate într-o zi. Începem cu povestea asta, între timp pregătim altele, rumegăm la ele la capacitate maximă, cu fluxul pe care îl putem avea și noi ca oameni. Deci înțelegem că vor exista astfel de controle în mai multe domenii și în perioada următoare. Da, sigur. Da. Discutând dincolo de faptul că sunt niște lucruri evidente, trebuie ca niște autorități ale statului să prindă între niște documente, că așa se întâmplă. Și să scoată la iveală aceste lucruri, exact. Care, iată, până acum nu... Deci dacă sunt legale, nu e nimic împotrivă. Adică dacă legea spune că trebuie să miroase acel amoniac sau ce miroase, ok. Dacă legea spune că trebuie să fie gunoiul basculat între prefectură și biserică, ok. Legea spune asta, asta se poate face. Dar nu mi se pare că acolo suntem deocamdată. Vă mulțumesc tare mult, domnule Miruță, și cu siguranță ne vom mai revedea, vom mai discuta despre aceste lucruri, dar și despre multe altele. Vă mulțumesc și dumneavoastră, doamnelor, domnilor, că ați fost încă o seară alături de noi aici la TV Sud. Evident, vă invit să rămâneți în continuare alături de noi. Urmează principalul jurnal al zilei, iar mai apoi, știți foarte bine, la ora 21, colega mea Ana Maria Stoica vine aici în platou cu ora adevărului. Așadar, stați cu noi!